Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi, 13 ianuarie 2021, o zi însorită. Suntem la ferma Caba și am decis să vă prezint porumbeii, pentru că foarte mulți urmăritori mi-ați cerut acest lucru. Aici suntem în boxa unde avem toboșarii germani. Ia uitați, l-am și scos afară din boxă. Acela alb este un mascul din 2019. Aici ai o pereche, aceștia pe roșu. Femela a fost campioană în 2019 la expoziția de porumbei de la Moșnița Nouă. Aici o altă femeluță. Un puiuț galben, tinerel. O parte din porumbei sau, să zic, undeva la jumătate sunt tunși și nu le-am tăiat complet încălțătura, iar acum am început să le dea deja înapoi. Aici au femeluță de 2020. Acolo am un mascul galben. Un mascul matur. Se prea vede bine. Aici iarăși un mascul matur, pistris pe negru. Aceasta este femela lui. Femela lui a fost campioană la Arad în 2019. Avem masculul negru de acolo, campion județean la Sinicolaul Mare 2019. Vă mai spun așa din campioni pe cum mi aduc aminte. O femeluță ciocolatie, tot de 2019. Am și un mascul de Strasser, linia veche, aia mare, frumoasă. Din păcate mi-a mai rămas numai masculul, urmează să-i aduc o femelă. Acolo o altă pereche, mascul pestris pe roșu, femelă Isabel. Se deplasează porumbei foarte greu cu această încălțătură, dar până la urmă cam asta trebuie să fie încălțătura acestei rase, specificul acestei rase pe lângă topa de pe cap. Așadar nu țin porumbei tunși decât în perioada de perechere. Aici avem porumbei albi, cei pentru nunți. Un update ar fi la ei foarte mulți, s-au înmulțit extraordinar de bine. Anul ăsta nu prea am avut nunți, n-au avut zboruri, au avut timp numai să lucreze la tineret, la Gena 9. Am acolo și o pereche pestriță pe negru.
foarte mulți albi. Și am mai dus și la țară din ei, la bunicul meu. Mulți și frumoși, sănătoși și gata de zbor. Am și un mascul de toboșar arab. Urmează să-l mut acolo unde sunt toboșarii arabi. Dar acolo voi avea o surpriză pentru voi, pentru că toboșarii arabi nu vi-am arătat niciodată. Unii nici măcar nu știți că am, sau majoritatea nu știți că am toboșari arabi. Ăia o să vi arăt într-un alt video. Acum sunt în lucrări, poate ați văzut cei care ați urmărit comentariile. Aștept să termin acum un nou volier pentru porumbei, în care vor fi toboșarii arabi, ceva voiajori germani. O să mut și maltezii, o să-i mut tot acolo, dar încă puțin și terminăm. În cealaltă parte, uriașii maghiari. Și aceștia s-au înmulțit foarte bine anul acesta. La uriașii maghiari se pot vedea doar păsările care au fost selectate pentru Matca 2021. Tot tineretul care a fost de vânzare a fost vândut. Și mai am două perechi care nu-mi prea plac și o să-i fac cadou unui prieten. I-am promis că îi dau uriaș și trebuie să mă țin de cuvânt. Aici e campionul de la Rad 2019, alături de femeluța lui. Un mascul foarte frumos și masiv. Ceva tineret, să vă arăt o femeluță pestriță pe roșu. Acolo curat, lângă maltez. Femeluță frumoasă. Tineret, o femeluță bălțată pe albastru, cu desen. Repet aceeași chestie și aici. O parte dintre uriașii maghiari au fost tunși, nefiind expoziții în anul 2020. Am decis că nu merită să-i chinui și au fost unși mai repede decât trebuia. Acolo încă o femeluță tânără 2020 galbenă cu alb. Am și un mascul, uite-l aici, un mascul bălțat pe albastru. Aceasta ar fi o pereche de pui bălțați pe albastru de 2020. O femeluță bălțată pe negru acolo în spate. Masculul, uite-l, l-am tuns la încălțătură, dar foarte frumos, un desen bun. Mascul 2020. Uite și femeluța pe negru, a ieșit afară. Atunci, un mascul frumos, bălțat pe roșu. Ia uite-l. Acest mascul a făcut pereche cu o roșie. Uite. Acela e un pui din el. Pe mama lor nu o mai am vândut-o. Acela ar fi un pui. Iar acesta ar fi un alt pui, tot de 2020.
bălțat pe roșu din acest mascul. Aici un alt mascul, tot pe roșu, cu alb. Ia uite-l, ăsta nu am apucat încă să-l tun. Îi va veni și lui rândul, deși are o încălțătură superbă. Aici femeluța bălțată pe albastru cu galben. Acolo la gât are niște galbeni și pe partea stângă în aripă. Încă nu am reușit să scot niciun pui. Culoarea asta. Albaștri, uite aici un mascul de 2019. Femeluță 2020. Un puiuț, printre ultimii puiuți de 2020. Mascul 2019, covăcit bălțat. Mai am încă un mascul negru cu alb, tot de 2020, dar nu știu unde se ascunde. Un mascul bălțat pe negru, cu femela sa, o pereche foarte frumoasă. Aici am femeluța albă cu coadă neagră. Am reușit în sfârșit anul ăsta să-i aduc un mascul alb cu coadă neagră. Ia uitați-l aici. Mascul frumos. Și bineînțeles am scos și un puiuț alb cu coadă neagră. Ia să vedem că e aici. Uite ăsta am reușit să-l scot. Nu are încă coada perfectă, neagră. Acel roșu este murdar, nu este roșul lui. Și-a rupt o pană de la picior și s-a murdărit. Sper că la următoarea năpâlire să-și facă coada neagră complet. Dacă nu este absolut nicio problemă. Îi voi aduce o femelă albă cu coadă neagră și tot o să scot alb cu coadă neagră. Uite acolo și masculul de care vă vorbeam anterior, cel bălțat pe negru, tot mascul 2020. Mascul foarte, foarte, foarte masiv și frumos. Un mascul foarte bătrân, 2013, dar chiar și în 2020 am avut pui. Un mascul pestris pe negru, dominant negru. Ce să vă mai arăt, femelă bălțată pe ciocolatiu. Aici sunt și maltezii. Mai am două perechi pe roșu. Perechea bătrână de cuci. Și o pereche mascul alb, femelă cucă. Cam aceștia ar fi porumbei.
Nu vi pot prezenta chiar pe fiecare în parte pentru că deja cred că am sărit câțiva. Acolo și un puiuț de maltez roșu. Din părinții ăștia roșii, linie de Serbia. Ia, hai, un pic afară. Hai. Masculul ăsta așa l-am cumpărat, are doar 2 degete mari la un picior, dar calcă foarte bine, am scos pui din el. Iarăși înapoi, unde este? Cam ăștia ar fi uriașii maghiari. Chiar și din partea asta. Acolo toboșarii germani. Și voiajorii albi. Așadar, cam aceștia ar fi porumbeii din acest volier. V-am zis, aștept să termin și noul volier, după care vă voi prezenta și porumbeii de acolo. Mai am puțin de lucru până va ajunge la gata, dar va ajunge în curând. Cam ăsta ar fi videoclipul, deja ne-am întins la aproape 18 minute. V-aș ruga să-l vizionați până la final și dacă v-a plăcut, de ce nu, dați și un like. Ne vedem la videoclipurile următoare. Până atunci, la revedere!